Seara, bine ați venit la întâlnirea din seara asta a Cooperativei de Energie. Este cu cea mai importantă temă din ultima vreme, pentru că lucrurile au început să avanseze în ceea ce privește cooperativa de energie și sunt bucuros că interesul văd că e destul de ridicat. Suntem 24 de persoane în Zoom și vă mulțumesc foarte mult pentru participare. Ce am făcut noi în ultima vreme, în ultimele 8 luni, am negociat cumpărarea unui furnizor de pe piață. După cum probabil că ați răsfoit e-mail-ul, este vorba despre Aporon Energy. Preluarea va fi printr-un contract cu signing și closing. Asta înseamnă că am efectuat deja semnarea contractului, dar el se va închide când fiecare dintre părți își va duce la bun sfârșit. Să vezi. Sunt păi, nu. Deci va duce la bun sfârșit sarcinile pe care și le-a asumat prin contract. În principal, pentru cooperativă, sarcina principală este de a strânge banii necesari pentru a cumpăra Aporon Energy între cele două termene, între termenul de semnare și termenul de închidere a contractului. Cine este Aporon Energy? Nu e un nume foarte sonor în piață. Este un furnizor care a fost înființat în anul 2012. Administrează acum un portofoliu de 140 de clienți. În special sunt întreprinderi mici și mijlocii, dar câteva persoane fizice. Persoane fizice sunt cumva înrudite cu firmele pe care le dețin și sunt clienți în Aporon. Volumul de energie comercializat anual este de aproximativ 40 de gigawatts, ceea ce media pe client este destul de ridicată. Probabil că vă întrebați de ce am ales să cumpărăm un furnizor existent și nu am pornit pe un drum de a prelua o licență și de a începe să creștem furnizarea pas cu pas. În primul rând, există deja toate licențele necesare, există un sistem de lucru funcțional și cooperativa de energie poate intra pe piață mult mai rapid. Pe de altă parte, pentru un furnizor nou, care pornește de la zero, perioada de pierderi este una destul de lungă și pierderile se pot acumula până ajunge la un volum de echilibru, să ajungă măcar la break-even. Și atunci tot sistemul ăsta care este in place acum ne va ajuta să dezvoltăm considerabil mai repede. Din experiența celor care au pornit de la zero, probabil că perioada pe care o vom scurta este de aproximativ 1 an și jumătate, 2 ani ca dezvoltare. Ce urmează să facă, ce vom face noi, membrii cooperatori, acum? Trebuie să adunăm suma necesară pentru finanțarea, pentru cumpărare și cum se face asta? După cum ați văzut, sunt membrii cooperatori, împrumută cooperativa. Există 2 variante de contract de împrumut, pe 1 an cu 3,7% dobândă și pe 5 ani cu 5,2% dobândă pe an. Am ales o valoare minimă a investiției de 500 de lei. A fost aici o discuție destul de largă cât să fie limita, dar la 500 de lei, sub 500 de lei, deja costurile administrative sunt mai mari decât randamentele și atunci nu era eficient. Dobânzile pe care cooperativa le oferă au fost stabilite astfel încât să asigure un randament rezonabil membrilor, care, din ce am studiat, este mult peste dobânzile pe care băncile le oferă acum, dar și o dezvoltare sustenabilă a cooperativei printr-o finanțare cu un cost decent, pentru că dacă ar fi trebuit să mergem la o bancă, cu siguranță costurile generate de finanțare ar fi fost mai ridicate. Ce este important să știți, cei care doriți să împrumutați cooperativa, unii dintre noastre deja au făcut-o, sumele pe care noi ne dorim ca dumneavoastră să le împrumutați cooperativei nu trebuie să fie sume care să vă dea bătăi de cap. Investițiile în domeniul energiei și în cooperativă sunt pe termen lung și trebuie să știți că și cooperativa, ca orice afacere, presupune riscuri. Ce am făcut noi, membrii cooperatori, pentru a crește finanțarea cooperativei și pentru a crește și comunitatea? E adevărat că în ultima perioadă am fost foarte concentrați pe acest proiect și, neavând ceva palpabil, nu am comunicat foarte agresiv pentru a crește comunitatea, pentru că
Dacă adună o comunitate cu 1000 de membri, dar nu faci nimic luni de zile, oamenii probabil că vor fi dezamăgiți. Și atunci, odată cu semnarea cu începerea acestui proiect, ne propunem să creștem și numărul de membri în cooperativă. Ce am făcut concret? Primul e-mail a pornit pentru a face rost de suma de bani necesară cumpărării. Săptămâna trecută ați primit cu toții un e-mail cu toate informațiile necesare, prospect, plan de afaceri, analiza juridică și analiza financiară. Se pare că pentru o parte din noastră lucrurile au fost destul de clare, pentru că deja am adunat undeva în jur de 12% din suma necesară, este deja în contul cooperativei. Asta doar primind în urma e-mail-ului pe care l-ați primit. Ce facem acum? Facem o întâlnire prin care ne dorim să explicăm celor care vor să investească sau au nevoie de informații suplimentare, să le oferim direct de la sursă, alături de colegii mei. Ce ne dorim, ce pași urmează să facem? De mâine începe comunicarea în exterior. Mâine dimineață va pleca un comunicat de presă, vom activa comunicarea online, pe TV, cu influenceri și pe această cale fac apel la noastră. Dacă aveți cunoștințe sau variante prin care putem face proiectul nostru mai cunoscut, să ne ajutați cu acest lucru. Astfel, în perioada următoare, la fel urmează sunt întâlniri planificate pentru creșterea comunității, dar și pentru a reuși să finanțăm tot proiectul. Care este finalitatea acestui proiect și ce se va întâmpla după ce cooperativa va achiziționa Aporon Energy? Cooperativa va fi primul furnizor în regim cooperativist și cooperativa va vinde 100% energie verde certificată. Asta, dacă toate lucrurile decurg cum trebuie, ar trebui să se întâmple în următoarele 2 luni și jumătate, 3 luni. Ce facem acum cu Aporon Energy? Chiar dacă procesul de cumpărare nu este finalizat, lucrăm la armonizarea echipelor. Deja am început să lucrăm cu cei care sunt angajați în Aporon Energy. Lucrăm deja la ofertele pentru clienți și la platforma IT, astfel încât procesul de abonare și de ofertare și după aceea servisarea clienților să fie una cât mai plăcută și cât mai ușoară. Eu atât am dorit să vă comunic. De aici încolo o să vă prezint colegii cu care am lucrat la această achiziție. Este vorba de Dinu Drog, Adrian Monteanu, Heisbert, Nicu Plai și, nu în cele din urmă, Andrei Ilaș. Mulțumesc mult și dacă aveți întrebări, cu mare plăcere. Ok, bună seara, dacă nu pune nimeni nicio întrebare, încep eu. Puteți să ne spuneți care este calendarul? Bună! Când s-a semnat contractul, când se anticipează closing-ul și ca să știm, să ne facem o idee cam care e termenul în care ar trebui să strângem banii, ca să știm și noi cât timp avem să ne gândim, să evaluăm și să luăm o decizie. Răspund eu? Da. Da? Ok, bine. Eu cred că avem cam 2 luni de zile ca să strângem bani și closing-ul va fi pe la sfârșitul lui aprilie sau imediat după Paște. Asta e data prevăzută pentru moment. Am și eu câteva întrebări. Le pun pe toate, una câte una, sau mai las și alți ascultători să întrebe între timp? Sigur, nu ne grăbim și pentru mine e bine că m-ai întrebat, că fiind prima întâlnire de ceva vreme, cred că și emoțiile au fost destul de evidente. Oh, chiar așa? Nu s-a simțit. Mulțumesc. Un lucru care e mai mult tehnic. Când o să dați banii înapoi, dobânzile, cum le tramiteți? Le puneți în contul clientului, contul membrului și membrul și ia banii de acolo după cum vrea el, sau îi distribuiți direct în contul bancar al membrului? Sunt dobânzile se plătesc în fiecare an. Asta e un lucru foarte important, indiferent că contractul este pe 1 an sau pe 5 ani.
la sfârșitul fiecărui an se plătește dobânda. Varianta la care ne gândim este ca cel care împrumută să primească dobânda în cont la finalul fiecărui an. Evident că dacă există schimbări de cont sau orice altceva, ar trebui să fim informați. Va fi în contul bancar. Bun, pe mine mă avantaja să rămână în cont la cooperativă sau cumva și să iau eu de acolo când consider. Dar, bun, deci bănuiesc că încă nu-i stabilit. Și vorbind de la sfârșitul anului, înseamnă anul calendaristic sau când încep lucrurile? Este un an de la data, deci perioada începe de când banii intră în contul cooperativei. Deci este un an calendaristic de când suma intră în contul cooperativei. Așa, deci dacă vin pe 3 martie, pe 3 martie, da, pe 2 martie anul viitor ar trebui să încasați așa, dobândă. mulțumesc frumos. Din astea 2 milioane care încercați să le strângeți, sunt suma de achiziție sau mai sunt în ea prevăzute și fonduri pentru operație și, dezvoltare sau alte lucruri? Structura de achiziție este în felul următor. Noi cumpărăm Aporon Energy cu valoarea cash-ului pe care Aporon Energy îl va avea în companie la momentul transferului de proprietate. Deci, practic, banii aceștia pe care noi îi strângem, ei se vor regăsi sub aceeași sumă, va fi regăsită în conturile Aporon Energy. Bun, dar nu, întrebarea era, deci toți banii se folosesc practic pentru achiziție? Sau o parte din suma asta o să rămână în conturile prevăzute pentru companie? Nu, este doar prețul achiziției. Bun, mulțumesc. Adică câteodată un business are nevoie de bani suplimentari. Nu, că firma are un fond de cash proprii, care în momentul de față este aproximativ 500.000 de euro și mai are un credit contractat, o linie de credit contractat care se pot folosi în caz de nevoie, în situații în care avem nevoie. Bun, mulțumesc frumos. Ați discutat despre abonamente, clienți noi. De câte înțeleg, capacitatea de producere se vinde cam complet la momentul actual. Așteptați clienți să plece ca să aveți nevoie să găsiți clienți noi? Dar nu e vorba despre o capacitate de producție, e vorba despre o firmă care este furnizor. Bun, am exprimat greșit, dar... Practic, ce face furnizorul? Furnizorul vinde clienților cantități de energie pe care le cumpără din altă parte. Poate avea și capacități de producție, dar noi vorbim de o firmă care face doar furnizare la momentul ăsta. Deci doar vă puteți schimba contractul și deveni client. Deci, cu alte puteți merge dacă sunt mai mulți clienți, mergeți și cumpărați și din altă parte. Da, energie. Adică necesarul de curent de energie electrică se cumpără de pe piața de energie, de pe Opcom. Deci... Asta face furnizorul și după aceea furnizează clienților finali. Da, m-am încurcat eu, numai că cumpărați. Noi ne bucurăm cu orice membru nou și orice client nou. Că împreună să facem o firmă și un moviment mai puternic și mai mare. Am înțeles. Practic, firma este un intermediar, nu e limitată la... Poate să ofere nelimitat. Corect. Ne oprim când ajungem la 99% din piață. După ce se termină muncă și mergem la pensie. Ar fi frumos, așa e. Da, excelent, îmi place. Încă 2 întrebări scurte, zic. Deci, una, pe site apare o sumă de bani care pare colectați, care la momentul actual e aproape 250.000. Aia este suma la care este și din bancă, a spus 11-12%, asta mi se pare mie 25%, sau numerele sunt diferite? Păi nu, sunt 2 milioane de lei. Și dacă sunt 200 și ceva de mii, înseamnă fix 12%. 12%? Aritmetica mea suferă, îmi pare rău. Da. Și 10% e 200.000, 10% e 200.000, 240.000 e 12%. M-am încurcat, așa e.
Și mai sunt contracte, încă ar trebui să ajungem la 13,3% mâine, pentru că sunt contracte care au fost făcute astăzi și urmează să fie plătite în zilele următoare. Adică încă nu au fost confirmate în contul cooperativei. Așa, și mai am o întrebare. Deci eu sunt în America și de aici banii ajung mult mai greu. Din ce motive? Totul e electronic, dar parcă îi trimit cu barca. Deci o să ia mai mult de 10 zile, în mod sigur, până banii pot să ajungă în cont. Nicio problemă. Ne dați un semn, spuneți că așteptați, am dat drumul și așteptăm. Nu, că ziceați că în 10 zile contractul se anulează și trebuie făcut altul. Nu, asta am făcut pentru că mai sunt oameni care fac un contract, după aceea se uită, au ajuns la concluzii că sau au greșit sau nu știu ce și asta e, adică dacă te-ai răzgândit și orice problemă, nicio problemă, nu plătești și cu asta se termină contractul. Bun, în clipa în care eu demarez tranzacția, vă trimit notificarea și cât o lua. Deocamdată încă trebuie să validează conturile și totul e foarte sigur ca să nu spăl banii. Mulțumesc frumos! Văd o mână ridicată de la Bogdan Stroie. Bogdan, te rog. Da, aveam și eu niște întrebări. Unul, ce se întâmplă dacă în acel termen de 2 luni de zile sau cât e contractul cu Apuron, strângeți mai puțin bani decât cei 2 milioane sau mai mulți bani? Ambele variante să le discutăm. Sau dacă vă opriți la 2 milioane, în momentul în care ați ajuns la 2 milioane și mai sunt oameni care vor să subscrie, vă opriți sau mergeți peste și faceți altceva cu banii aia? Asta e prima întrebare. A doua întrebare este, s-a vorbit de ce faceți cu portofoliul existent de clienți? Că scopul e să-i păstrați în continuare. Dacă furnizorul actual vinde energie certificată verde 100% sau nu vinde energie certificată verde 100%? Adică va fi o schimbare de strategia furnizorului odată ce îl preluăm și asta poate implică pierderea clienților existenți sau nu. Aspectul ăsta aș vrea să-l discutăm. Și o întrebare strict tehnică. Am încercat să generez contractul și nu mi-a apărea nimic la adresă și văd aici în cont că pot să adaug 2 tipuri de adrese. Trebuie cea de livrare sau de facturare. Legat de problema asta, ne puteți scrie după aceea și se rezolvă. E un mic bug, dar se rezolvă foarte repede. Ok. Cu adresa, deci asta scriu pe... Ține o minte și că încerc să rezolv chiar acum. Ok, mersi. Deci eu am încercat să generez contractul și nu mi-a... O să le iau din urmă, că nu mai mi-amintesc prea bine primele întrebări, dar legat de portofoliul de clienți, ne dorim să păstrăm portofoliul actual de clienți, că ăsta e unul din motivele pentru care cumpărăm un furnizor existent și începând de anul ăsta, absolut toată vânzarea pe care Apuron Energy o va face va fi certificată cu garanții de origine. Asta nu înseamnă că va pierde clienți, pentru că, cel puțin la momentul ăsta, încercăm să nu adăugăm absolut niciun cost pentru faptul că este energie certificată. Am înțeles. Ok. Și prima întrebare era... Și la 2 milioane. Nu strângeți banii sau că strângeți mai mult decât cele băgute? Dacă nu strângem banii, avem o problemă, pentru că trebuie să plătim la data respectivă și eu am tot încredere că împreună cu cele 340 de membri și poate cu 100-150 de membri care vor mai veni în următoarele săptămâni ca să ajungem pe acolo. Și când ajungem la 2 milioane, oprim. Dar dacă nu vine nimeni cu banii și ne rămânem la 12%, pentru mine e foarte clar că România nu dorește o cooperativă de energie verde. Și în cazul ăsta trebuie să spui, uite, am încercat să creăm ceva, nu avem suficienți doritori de a participa la o asemenea inițiativă
și am încercat și o închidem. Am Și înțeles. returnăm banii la persoanele care au pus 12% sau cât am ajuns până acum și închidem business-ul. Dar asta e, pentru mine e teoretic. Eu cred că avem o echipă bună, avem un grup activ de membri de membri în momentul de față și o echipă bună de comunicare către presă și societatea românească și cred că vom ajunge în poate o lună de zile la banii respectivi. Asta e așteptarea mea. Ok, super, mersi. Eu cred că ar putea să fie niște întrebări în chat. Victor, te uiți tu? Ok. Bună seara, am o întrebare tehnică. Dobânda acordată se impozitează la sursă. Da, conform codului fiscal, dobânda acordată se impozitează la sursă. Din câte știu, acum este 10% impozitul pe dobândă, dar probabil că de la un an la altul poate varia, poate crește sau va putea scădea sau poate chiar să dispară cu totul. Deci în funcție de împrumutul, exact ca la orice depozit bancar, e o dobândă care se impozitează. Pentru companii poate fi diferit, că poate fi considerat venit și atunci nu se impozitează și intră în cifra de afaceri. În funcție de la caz la caz, dobânda se impozitează. Ok, răspunsul Sedi, nu a răspuns oricum. Am răspuns eu la multe dintre. Curios legat de contractul de împrumut pe 4-5 ani. Nu e pe 4-5 ani, este pe 5 ani. Se oferă dobândă de 5% din suma total împrumutată în finalul fiecărui an. De exemplu, la 10.000 de lei primesc 500 de lei la finalul fiecărui an. Da, la 10.000 de lei primiți 500 de lei la finalul fiecărui an. Primiți 520 de lei, că e 5,2%, primiți în fiecare an 520 de lei. Sunt în metrou acum și din păcate nu pot auzi dacă se răspunde în discuția liberă. Okay, deci... Nu, am răspuns eu, Victor. Nu, e ok. Am răspuns eu, e ok. S-a vorbit despre adresa membrului din contract. Nici în contractul meu n-am apărut cu adresă, pe mine nu m-a deranjat, dar e necesară, trebuie să iau legătura cu noastră să vă dau o adresă sau poate să rămână fără adresă? CNP-ul e esențial, știm că e un bug, am lucrat să rezolvăm. Nu, CNP-ul e acolo, deci nu e nevoie de pus o adresă. Nu, e valid. E valid și fără adresă. Bun, mulțumesc. Dan Tudose avea o întrebare. Aș vrea să fim un pic mai direct și să spunem că, de fapt, cooperativa are nevoie în jurul sumei de, să spunem, între 7.500 și 12.500 de lei ca acest proiect să fie încununat de succes. Corect? Stai că mai luat pe între 7.500 pe membru cooperator. Pe membru cooperator. Corect? Media. De fapt, trebuie să dăm un mesaj mai, cum să zic eu, foarte exact, ca lumea să știe. Ok. Suntem 300 de membri cooperatori. Ca să finanțăm proiectul despre care discutăm acum, în medie, fiecare dintre membrii cooperatori ar fi cam 5.000 de lei. Da, cam 5-6.000 de lei. 5.000 de lei, că acum suntem la 340, vor mai intra oameni, pentru că până acum am fost o idee cu niște intenție de a începe activitatea. Acum începem activitatea și, din experiența mea, e un moment în care e mai ușor pentru mulți să se implice în proiect. Și atunci eu cred că vom mai avea niște membri noi și atunci dacă fiecare în medie vine cu 5.000 de lei, ajungem. Încă o dată, aș vrea în comunicare să fie mesajul mai bine conturat, pentru că nu știm ce se așteaptă de la fiecare dintre noi. Okay? Dacă spunem mai direct lucrurile, e mai ușor de înțeles. Poate să spună, da, nu, pot să pun mai mult, pot să pun mai puțin, dar trebuie să avem o unitate de măsură. Asta trebuie să fie media, da, n-ai dreptate. Dar sunt oameni foarte diferiți în cooperativă și cineva poate pune 500 de lei, cineva poate pune 30.000 de lei. Nu este niciun fel de problemă. E adevărat că media trebuie să fie undeva pe la 5.000 de lei. Dar
fiecare trebuie să pună suma cu care este confortabil. Ok, și dacă ne oprim la 80% din toată suma, ce facem? Că avem multe, adică trebuie să setăm niște pre-deadline-uri înainte, cum ar veni. Atunci facem un apel special ca cei care au pus ceva să mai pună ceva și să ajungem la 100%. Ok. Eu m-am și gândit că deci am pus o sumă, dar dacă văd că nu se strânge și termenul se apropie, probabil că o să mai adaug automat ceva. Mai spunem, Dan, mai spunem și vecinilor, mai spunem prietenilor, cunoștințelor, asta trebuie să înțelegem cu toții, că e vorba de un proiect care e participativ și depinde de puterea noastră, a comunității, să-l realizăm. Noi asta vrem să comunicăm și acum direct, dar și prin mail-uri, că fără implicarea fiecăruia dintre noi, nu numai cu bani, dar prin marketing direct, prin a convinge oamenii să intre în cooperativă, să investească, nu vom reuși. Asta este și puterea, dar și slăbiciunea proiectului în același timp, dacă vrei. În marketingul care îl aveți ca target, nu știu dacă e românește, dar mă rog, targetați... Este foarte românește. Companii, cooperative, deci sunt în România diferite cooperative, deci ele poate ar fi mai inclinate să participe, să vrea să participe. Cooperative și de agricole, dar și meșteșugărești, poate să fie interesați și să devină clienți. Aveți parte din deocamdată cred că avem o singură cooperativă membru și da, ne-ar plăcea să fie mai multe cooperative care să fie înscrise și să contribuie la cooperativa de energie. Din păcate nu prea sunt active. După cum știți, e destul de neuniformă structura asta de cooperative din România, în special de la cele vechi, și mai este o problemă acum cu cele care sunt mai multe probleme. Sunt mai multe acum cele agricole, care sunt destul de efervescente. Și ne-ar plăcea să fie mai mulți membri, dar nu avem o politică specială pentru a atrage alte cooperative. Nu, de moment nu, dar putem la un moment dat să încercăm să colaborăm că sigur că cele cooperative agricole au o asociație sau ceva de genul ăsta și putem să facem un... Dar trebuie să vă înțelegeți că proiectul ăsta ne-a luat cam 6-7 luni de zile de negocieri să ajungem unde suntem acum. O să ne ia destul de mult timp ca să intrăm în business-ul și să vă oferim posibilitatea de a schimba contractul într-un mod organizat, să intrăm pe piață și să certificăm energie pe care preluăm, să facem ofertele pentru business-uri mici și mijlocii. Va fi foarte mult de muncă și nu vom putea face tot în același moment. Vom avea niște priorități, niște proiecte la care să lucreze mai intens și pe urmă mergem la următorul proiect. Dar dacă cineva are niște contacte cu niște ONG-uri, alte cooperative, alte organizații, dați-i o mână de ajutor, pentru că asta chiar este ceea ce va ajuta la creșterea cooperativei. Nu neapărat tot ce putem să facem noi, că noi deja am apelat la cunoștință și prieteni direcți și pe urmă adică ne așteptăm la următorul val de activitate. Și cooperativa va ajunge atât de mare cât noi îl facem. E un efort comun, cum spunea din nou. Exact. Dragoș și Adrian așteaptă să... Da. Deja e seara și nu mai știu dacă vorbesc catalană sau românește. Dragoș și Adrian are... Da, bună seara tuturor! Trebuie să spun un lucru, eu cred că am fost membru 108 sau așa, deci acum un an, în ianuarie, m-am înscris. Am citit de ideea asta și cred 100% în această cooperativă. Avem un avantaj major. Suntem singuri la ora actuală, dar avem avantajul că suntem prima cooperativă de acest gen
și avem încheiatură. E o perioadă bună de a scoate banii, pentru că, după cum vedeți, după un an de pandemie, multă lume nu i-a cheltuit pe vacanțe, pe mașini, pe tot felul de distracții în astea și sunt mulți bani la populație, inclusiv printre noi ca membri. Dacă v-ați uitat, orice emisiune de obligațiuni și pe bursă și pe împrumuturile la stat, celebra emisiune Fidelis sau cum i-a zis, de titluri de stat, s-au epuizat de ordinul minutelor. Câteva zeci de minute s-a epuizat toată oferta. Deci e o perioadă extraordinară. Nu cred că avem emoții, cum spunea și Gisbert, dar să ne facem un pic de propagandă. Mai apelăm la prieteni. Eu inclusiv pe băiatul meu l-am înscris, l-am făcut membru cooperator. Nu contează. Cu aia 500 de lei, cine e mai modest, adunăm măcar diferența aia, dacă avem emoții că sunt 80% și mai ne trebuie 20%. Deci e un moment prielnic și cred că trebuie lucrat la să ieșim un pic în lume, că e drept. Dacă s-a concentrat echipa pe proiect, nu prea ne-a mai făcut cunoscuți. Atât. Mulțumesc frumos. Mulțumim mult. Păi asta se va întâmpla de mâine. Mâine va fi trimis comunicatul de presă și după aceea vom lansa campania și pe Facebook. Noi am făcut așa un mic teaser încă de vineri, joi și urmează ca săptămânile astea până la sfârșitul campaniei să accelerăm. Încă o dată, toată povestea asta poate crește doar prin membrii cooperatori, adică vă invităm să share-uiți și pe canalele dumneavoastră de social media ce postăm. Vă putem da și comunicatul de presă și ăsta îl puteți trimite prietenilor. Poate o să facem chiar, vorbeam, un template de mail cu toate informațiile ca să explicați, să vă ajutăm să explicați mai bine ce înseamnă proiectul ăsta de investiție în cooperativă. Deci o să venim cu materiale suport în așa fel încât fiecare dintre dumneavoastră să pună umărul la proiect. Super. Și ce e foarte important, asta e important, să provocați discuții în societate, cu prietenii, cu cunoștințele, discuții despre energie. Și la început oamenii pare că știu foarte puține, de fapt chiar așa și este, dar e un subiect cald acum pe masă despre liberalizarea pieței. Și toți se uită, dar nu știu în ce direcție să meargă, pentru că, din păcate, multe oferte nu sunt transparente, gradul de informare este destul de scăzut și atunci, la cooperativă, nu doar că veți avea oferte foarte transparente și foarte clare, dar și aveți acces și la ceea ce se întâmplă în spatele ofertei, cum este construită, ce se întâmplă cu banii care îi plătiți și este un model complet diferit. De asta e foarte important să generați discuții în societate despre energie și despre ce se poate face în domeniul ăsta. Cu forțe, cum poți deveni dintr-un actor, dintr-un simplu client să devii un actor activ. Am o întrebare din punct de vedere al unui client. Deci, totdeauna clientul vrea să știe cât plătește. Și aici, în America, liberalizarea a însemnat companii care ți-au dat un avantaj în prima lună și 3 luni mai târziu sau după o anumită perioadă de timp au crescut prețul, care ei numeau market preț, de 10 ori. Fata mea de la $100 pe lună a ajuns la 800 într-o lună să plătească. Deci există sensibilitatea asta și riscul. Deci dacă vorbesc cu un prieten, și mă întreabă cât o să plătesc sau cum este, ce pot să-i spun legat de prețul care clienții o să-l plătească cooperativei? Un preț rezonabil și corect. Și nu lucrăm nici cu ofertă și că practic asta nu se întâmplă nu numai în state, și aici în Spania unde stau, e o practică comună. Adică 3 luni de zile plătești 30% mai puțin și următorii ani trebuie să recupereze cele 30% plus încă ceva pentru riscul comercial, efortul comercial, marketing, nu știu ce.
Și la noi vom avea un preț transparent și rezonabil. Și va fi un preț competitiv. Dar lucrăm acum la stabilirea ofertei corecte, pentru că are mai multe aspecte care eu cred că nu știu, 2 săptămâni, 3 săptămâni vom avea o întâlnire tot pe Zoom, tot cu voi și vom discuta o propunere de ofertă și să ne spuneți cum vi se pare oferta noastră. Dacă sunteți de acord, dacă vreți mai fix, mai flexibil, vom explica și avantajele și dezavantajele pentru cooperative. Vi se pare bine? Știți, rezonabil este foarte relativ, dar mai concret, ar putea să zic, prețul să fie sub media de piață? Este ceva, sau media verde, media energie verde de piață, sau la medie, sau ceva la modul ăsta care descrie rezonabil un termen mai concret? Eu cred că vom fi sub media, dar vom discuta într-un call separat, cum spuneam, care are mai multe aspecte și nu e așa de ușor de stabilit ce este corect și ce e rezonabil. Și din cauza asta, eu cred că va fi mai bine să o discutăm pe separat. Bine. Dar suntem conștienți că dacă venim cu o tarifă scump sau fără de piață, fără de piață e românesc? Fără de piață. Fără de piață. Vom avea ceva clienți, membrii noi, dar nu va fi așa de ușor. Și noi vrem ca prețul să nu fie o barieră ca să devii membru cooperativei. Vrem să oferim un preț corect, competitiv. Apuron Energy. Asta a cumpărat. Da. Noi vrem să oferim un preț competitiv, corect pentru membru, clientul, dar corect și pentru cooperativă, ca să putem să plătim toate costurile pe care avem, să plătim toate salarii pe care trebuie să plătim și să avem și un profit rezonabil, pentru că firma trebuie să aibă un beneficiu ca să putem să creștem și să ne dezvoltăm în continuare. Evident. Maria Tomescu? Maria, avea o întrebare? Da, am mai ridicat mâna că vreau să mai întreb ceva legat de achiziție. Mărturisesc că nu mă pricep și vă cer scuze celor care sunteți specialiști, dar eu nu știu cum se determină prețul și vreau să întreb dacă prețul vânzării acestei societăți reflectă din punctul vostru de vedere valoarea ei, adică cum a fost el determinat și dacă vouă vi se pare un preț celor care ați fost direct implicați și știți societatea mai de aproape, dacă vi se pare un preț corect și că reflectă valoarea reală a societății astea și ce assets și liabilities ați văzut în ea. Victor știe mai multe. Victor, spune tu care e de fapt prețul pe care îl plătim. E cash net, din câte știu eu. Adică plătim banii pe care îi are firma în bancă. Plătim banii pe care Apuronii va avea în bancă la data preluării. Din punctul de vedere al valorii, să ne gândim, s-au tranzacționat foarte puține companii de genul ăsta în România, furnizori mici. Însă, dacă ne uităm la tranzacțiile care se fac internațional, nu vreau să dau un ordine de măsură, dar pot să spun că facem o afacere bună. Păi, dacă asta e foarte util de spus. Da. Deci dacă plătiți numai cash-ul, practic o luați gratis. Eu aia înțeleg că dacă le dați banii care ei au un cont, nu știu dacă au niște obligațiuni sau banii aia înseamnă că trebuie să livreze energie cumva, dar mi se pare că cumva nu le dai bani pentru clienți, ci numai plătești conturile, iei banii care iau. Plus accesul la linia de credit de 2 milioane de euro, care e garantată de statul român prin programul recent cu criza. Deci e o tranzacție destul de interesantă din punctul de vedere. Dar bineînțeles că există liabilities în firmă care practic sunt avute în vedere când păstrezi buffer-ul ăsta de cash în firmă.
deal-ul este un deal bun și corect pentru ambele părți. E corect pentru cei care au vrut să vândă, pentru că ei nu mai au un interes pe piața din România, sunt niște acționari din Germania. Și ei au avut o posibilitate să se închide firma. Dacă se închide o firmă și juridic și e o bătaie de cap, și ar putea să recupereze cash-ul de această manieră, dar cu un an, doi de muncă și costuri juridice, au avut posibilitatea să o vândă nouă la cash-ul pe care au în bancă în momentul preluării. Noi preluăm și niște obligații ale lor și ei pot să iasă din momentul respectiv din țară și să ocupe de alte lucruri care le dau mai multă satisfacție. Și pentru noi este un bun început, pentru că dacă noi ar trebui să începem de la zero, a dura mult mai mult. Victor a spus un an jumate, 2, asta e cel mai bun caz. Ar putea să fie chiar 3, 4, 5 ani și cu riscul ca să nu ajungi niciodată la un volum minim ca să poți să operezi în piață. Pentru că nu e în piață, dacă tu ai niște 500 de clienți casnici, nu poți să operezi. The numbers don't add up. Adică nu funcționează. Și volumul pe care preluăm acum de cam 4 milioane, cifra de afacere de 4 milioane de euro și 400 gigawatt-ore de vânzări, e cam volumul minim ca să poți să ai o echipă de câțiva specialiști, o echipă mică de serviciu a clienți și ca să poți să începi să te dezvolți mai departe și să ai un minim de profitabilitate în sector. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult și pentru mine e foarte util să aud de la voi că vi se pare că e un deal bun. Este încurajator și mulțumesc mult. Mai multe informații și pe mail, pe site, DD-ul juridic. Da, am văzut că are un cut-off day de 31 octombrie și s-au mai întâmplat niște lucruri post factum și... I-a updatat, nu i-a updatat. Ah, ok. L-a updatat Argentina. Ok, înseamnă că n-am văzut eu. Bine. Mai aveam o întrebare legată, în perioada asta este și un program pentru persoane fizice, nu știu dacă doar pentru persoane fizice, acel program de instalare de panouri solare pentru prosumatori. Practic sunt persoane fizice sau juridice care devin prosumatori, își produc singure electricitate din panouri solare instalate pe casă și dacă produc în exces, bagă înapoi în sistem. Întrebarea era dacă acele persoane dau electricitatea în sistem furnizorului sau deci furnizorul în cazul în care fac contract cu cooperativa de furnizare vor plăti doar balanța. Vor băga în contul cooperativ, în contul nu al distribuitorului, ci al furnizorului, curentul surplusul, da? Da. Ok. Chiar cunosc pe cineva care e în proces. Dacă vorbim de să conectăm cu niște grupuri, primii care vor fi prosumatori, vor fi, adică sunt un fel de membri natural al cooperativei. Aici în Spania acum avem cam 2000 de persoane care sunt prosumatori. În România cred că încă nu sunt atât de multe instalații, dar vor fi și în România. Și ca să le dăm un serviciu bun, va fi una dintre prioritățile. Dar mai avem, trebuie să terminăm preluarea efectivă al firmei și pe urmă va fi, eu cred că pentru perioada de iunie-iulie va fi o prioritate ca să dezvoltăm și să conectăm cu comunitatea respectivă și să vedem ce fel de servicii putem să-l oferim.
care depinde și de cum va fi legislația în România. Că în România, legislația în domeniul România e foarte mult în urmă comparativ cu legislația în alte țări. Și se vor schimba multe lucruri în următorii ani. Da, e întârziat mult tot procesul și cu legislația s-a trenat și cu racordarea și cu decontările pentru granturile pe care le au, totul e întârziat. Corect. Dar nu știu dacă sunt funcționali vreunii, dar sunt pe cale de a vor deveni funcționali, dacă nu sunt funcționali încă, vor deveni funcționali în următorii săptămâni, următorii luni. Da, exact. Corect. Dan? Mie mi se pare un deal foarte bun. Cel pe care l-ați propus mi se pare un deal foarte bun. Prețul pe care l-ați propus este mic și cred că trebuie să încheiem acest deal. Că este o direcție bună. Referitor la prosumatori vor fi până la finalul anului 10-12.000 de prosumatori activi. Până acum, prin programul despre care am amintit, membru, cooperator, coleg, s-au instalat și sunt deja puse în funcțiune vreo 450 de sisteme. Noi instalăm, firma cu care mă ocup instalează și zilele astea și zilele următoare pentru acest program. Și deci prosumatorii vor fi din ce în ce mai mulți. Eu estimez undeva până la finalul anului 11-12.000 și autoritatea a anunțat că va mai lansa un nou program în cursul acestui an. Cum sunt acum lucrurile? Sunt mai fluide? Merg mai bine? Având în vedere că a fost început în 2019 și nu s-au terminat instalările nici acum și primele decontări abia s-au făcut la sfârșitul lunii ianuarie, fiecare să-și tragă concluzia. N-avem ce să facem. Și foarte important, prosumator poate să fie orice entitate juridică sau persoană fizică până la 100 de kW de panouri instalate. Corect, deci, mie mi se pare un deal bun. Prețul este mic. Ar ajuta foarte mult să-l închidem. Da, referitor la preț, e de fapt destul de bună situația. Asta e ideea. Prețul de 400.000 și conform contractului, atât timp cât înțeleg eu foarte bine ce aici, e cash-ul care trebuie menținut în firmă e cu 100.000 de euro în plus față de prețul pe care îl plătim noi. Ceea ce ne oferă marje foarte, foarte solide de operare. Deci e cu totul, assessmentul tău, Dan, e cu totul veridic, ca să zic așa. Prețul e foarte bun. Dacă mai aveți și alte întrebări, cu mare plăcere. Ca arie geografică contează, țintim o anumită arie geografică pentru extindere sau orice din țară e binevenit? Sunt constrângeri de vreun fel? Nu sunt constrângeri geografice, deci oricine poate deveni membru de oriunde ar fi. Și nu doar asta, noi nu avem o comunicare direcționată către o regiune anume. Evident că folosim canalele cele mai ieftine și apelăm la multe cunoștințe și din presă și influenceri, dar nu există o orientare geografică. Absolut din orice colț al țării vor putea și investi și deveni după aceea abonații ai cooperativei. Poate spui ceva, Victor, despre partea asta de portare, de mutarea contractului, cum așa un teaser, că și asta e important. Oamenii ar trebui să știe că la un moment dat vom lansa furnizarea pentru membrii cooperatori într-o formulă restrânsă, cumva pe bază de voluntariat. Asta am spus de la început și probabil văd că au mai intrat oameni și ulterior. Lucrăm acum la partea IT. Lucrăm împreună cu echipa de la Apuron să înțelegem mai bine fluxurile care sunt în interior, astfel încât după preluare să putem opera la un nivel decent, să putem să fim deschiși pentru a primi clienți noi.
Chiar de astăzi am început să culegem ceva date și să mutăm primele contracte, nu e un secret, al meu și încă vreo câteva contracte, să vedem că totul funcționează cum trebuie și să ne obișnuim cu fluxurile. Practic, asta facem acum. Deja am început un proces de testare. Dar o portare pentru marea masă, să spun așa, cred că undeva 2 luni și jumătate, 3 luni, ceva de genul ăsta. Poate mai puțin mi-aș dori. Și din câte înțeleg, contractele noi pe piața liberalizată nu sunt ca la cele de telefonie mobilă cu perioadă minimă de contractare, adică se poate muta oricine, oricând, la alt furnizor. Se poate muta oricine, oricând, da. Doar că există o perioadă de 21 de zile de când notifici schimbarea furnizorului. Preavizul. Însă, ce e foarte important, noi nu vom opera cu niște concepte larg întâlnite pe piață, cu ofertă specială, pentru că ne adresăm unui public care credem că a înțeles că oferta specială se plătește la un moment dat, cu luni gratuite, cu marketing agresiv TV sau știu ce alte chestii costisitoare, pentru că înțelegem că cei care s-au alăturat pricep foarte, foarte bine că orice cost la final îl plătește consumatorul. Și încă o dată, repet, toate cooperativele de energie din Europa cresc prin puterea membrilor, prin membership. Adică așa a crescut și Somenergia din Spania. Oamenii au făcut marketing pentru propria cooperativă, pentru că au avut acest sentiment că e o cooperativă, o organizație care, le servește și pe care o codețin cumva. Ca strategie, prețul de furnizare va fluctua lunar în funcție de condițiile de piață? Sau? Asta vrem să discutăm împreună cu voi, cred că peste vreo 2 săptămâni. Sunt mai multe variante de a structura oferta de preț. Se pot face prețuri fixe, prețuri variabile, contracte pe 3 luni, pe 6 luni, pe 1 an de zile, dar vom explica atunci detaliat ce presupune fiecare ofertă în parte și împreună vom lua decizia cea mai bună de ofertare sau mai multe decizii de ofertare, nu doar una singură. Ok. Dar nu o să aveți oferte gen abonament, asta este clar. Sau, nu știu, oferte cu tot felul de costuri ascunse. Da. Oricum am studiat recent factura de electricitate și are foarte multe pagini. Deci asta e cel mai important lucru și asta e ceea ce ne dorim, ca membrii noștri, în primul rând, să înțeleagă factura de electricitate. Pentru că dacă facem un sondaj, cred că mai mult de 80% din oameni nu înțeleg factura de electricitate. Nu înțeleg de unde vin costurile, care e partea fixă, care e partea variabilă, ce negociază de fapt. În realitate nu înțeleg foarte multe lucruri, dar fiind un cost rezonabil pentru mulți, nu își pun prea multe probleme. Și asta întâlnim tot timpul, ne întreabă oamenii cât costă, cât va costa la cooperativa de energie, dar dacă puteți să întrebăm și acum dacă știți exact cât plătiți pe kilowatt la ora asta și cât aveți abonamentul zilnic sau lunar. Da. Partea de logistică, de citirea contoarelor, chestiile astea. De partea de citirea contoarelor se ocupă distribuitorii. Distribuitorii au un tarif reglementat în cadrul facturii pe care îl încasează indiferent cu ce furnizor lucrați și el trebuie să asigure condiții egale pentru toți furnizorii din piață. Și ei fac serviciul ăsta, vă oferă serviciu de citire. Citirea e făcută de către distribuitorul regional. Ok, am înțeles. Ce va fi important și intervenție în caz de o problemă tehnică. Exact. Da, și răspunderea lor. Tot ce înseamnă rețeaua și contoar, rețeaua și contorul este proprietatea distribuitorului. Distribuitorului, am înțeles. Și dacă sunt probleme tehnice, avarii, cum se întâmplă de obicei în România, intervine distribuitorul. Asta de multe ori lumea nu prea o înțelege, crede că furnizorul e cel care dă cu târnăcopul. Da. Nu, dar furnizorul trebuie să știe cât ai consumat ca să te factureze pe consum. Da. Aici vom face transmiterea indexului care va fi... Adică asta e ceva ce am înțeles și noi și e bine și pentru noi toți membrii din cooperativă, cu cât transmitem indexul mai des și mai corect, cu atât facturile vin mai corect, cu atât și ne va fi și nouă ușor ca furnizor să facturăm
Deci asta e o chestie importantă și se poate face în 2-3 minute. Plus o apreciere corectă pentru achiziții. Contează destul de mult ca indexul să fie trimis în fiecare lună. E adevărat că, din ce am văzut, mulți se conformează după ce primesc facturi din astea bombă de peste 1000 de lei și nu înțeleg de unde vin. După ce se lămuresc că ar fi bine să dea indexul lunar, după aceea se conformează. Când primesc facturile de regularizare apar surprize de obicei, că nu dau indexul o perioadă lungă și se trezesc cu sume considerabile. Apropo de citirea contoarelui, pot să spun? Da, sigur. Știu că există varianta de telecitire. Cine ar putea să implementeze un asemenea sistem? Furnizorul sau distribuitor? Adică telecitirea, contoarul să se registreze automat într-o bază de date. Da, distribuitorul e cel care face telecitirea și el ar trebui să o trimită în fiecare lună către, sau chiar și mai des, există multe tipuri de contracte care se pot face, el ar trebui să o transmită către furnizor. Și probabil asta se va face pentru o reglementare legală, să zic, la un moment dat. Foarte important ar fi nu doar să se facă o telecitire lunară și să poți avea tarife diferențiate de zi, de noapte, de weekend sau de orice altceva, să poți face oferte și în funcție de, să poți echilibra lucrurile mai bine, producția cu consumul. Da, știu că sunt furnizori care au tarife diferite ziua și noapte. Sunt contracte. Doar dacă contorizarea permite. Nu sunt, momentan nu sunt. Deci chiar pe piața liberă acum, dacă vrei să semnezi cu un tarif diferențiat zi și noapte, nu poți. De exemplu, mie mi-ar plăcea să-mi plătească energia verde mai mult și multora dintre prosumatori, dar ar plăcea să le se plătească energia pe care o livrează în rețea mai mult și să-și poată încărca mașina electrică noaptea mai ieftin. Corect, da. Din păcate, gradul de pătrundere al smart meterelor în România este foarte redus. E cel mai redus din Uniunea Europeană. Toate instalările noi, deci tot ce înseamnă prosumatori, sunt cu smart metere care transmit la distanță, și sunt foarte multe fonduri alocate de Uniunea Europeană prin programe operaționale pentru ca distribuitorii de energie să monteze contoare cu comunicație la distanță. Și tot ce se instalează acum, dacă aveți o instalație acum pe care vreți să o actualizați, de exemplu de la monofazat să crești un pic puterea sau să treci la trifazat, se montează cititoare inteligente cu transmitere la distanță. Sau un abonament nou se face cu modelul ăsta nou de contor? Dacă faci un abonament, o casă nouă și pui din câte știu eu, da. Se face din ce am întâlnit în ultimii 2 ani, orice branșament nou se face cu contor nou. Mai mic risc de fraudă, transmiterea la distanță, nu trebuie să mai plătească omul să se plimbe pe stradă să citească și așa mai departe. E bine, e bine. Și cum există obligație pe partea de comunitatea europeană să schimbe toate contoarele până la un anumit moment. Eu credeam că deadline-ul deja a terminat. Cel puțin aici în Spania au schimbat tot până în sfârșitul anului trecut și în aprilie vom avea o schimbare de tarife cu 3 perioade de prețuri diferite în fiecare zi. Super. Noi stăm la fel de bine ca la colectarea selectivă la asta cu contoarele inteligente. Exact. Deci probabil că orizontul de timp și în următorul an, în câțiva ani de zile va fi se va rezolva și în România. Problema este, vă spun eu, distribuitorii au fost încurajați până acum 2 ani cu implementarea smart meterelor pentru că erau recunoscute în costuri de autoritatea de reglementare. Și de anul trecut a fost scoasă, cumva e pe cheltuiala lor și au lăsat-o mai moale. Într-adevăr, se pun contoare smart metere în instalații noi și așa mai departe, dar nu este
terminată calea de comunicare. Tu stai cu contor smart meter, dar trebuie să dai citire. Avem paradoxuri de genul ăsta. Dar tot ce ține de contor e la distribuitor. Din punctul meu de vedere, noi trebuie să dezvoltăm foarte mult partea digitală de comunicații, de procesare a datelor, de emitere corectă și customizabilă a facturilor, funcție de produsele care le vom gândi. Da, corect, Dragoș. Partea de IT pentru un business de genul ăsta este cheie. Dacă IT-ul nu merge bine, vei avea costuri mai mari și nu vei putea să servești clienții ca lumea. Am terminat? Nu mai aveți întrebări? Ok. Dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumim foarte mult pentru prezență. Ne bucurăm că marea majoritate ați rămas alături de noi pe toată durata întâlnirii din această seară. Și o să mai facem. Asta era ideea, că nu e singura întâlnire online pe care o organizăm. O să mai existe și altele cu membrii cooperatori, doar cu membrii cooperatori. Miercuri avem o întâlnire cu toată lumea, adică și cu non-membrii. Și scoateți banii. Show me the money. Exact. Mulțumim mult de tot. Vă așteptăm din ce în ce mai mulți oameni în cooperativă. Dacă acum lucrurile au prins contur și merg într-o direcție bună și se întâmplă lucruri, și pentru fiecare dintre noi ar fi important fiecare ar fi bine să ne gândim pe cine mai putem aduce. Nu trebuie neapărat nu e o politică de genul Amway sau MLM, dar pentru a funcționa o cooperativă de energie, asta e realitatea, are nevoie de mulți membri. Mulțumesc mult de tot! Mulțumim! Mulțumim, la revedere! Seară bună! La revedere! Seară bună!